chiar știi că Uniunea Europeană a impus scumpirea băuturilor alcoolice. Ce părere ai de chestia asta? Să-i piși în freză, că băutura trebuie să fie în pula mea. Că n-ai ce să trăiești fără băutură. Să fie și ieftină, nu? Da, și țigări și tot. Tot. Și să legalizeze tot în pula mea. Tot să fie ok în pula mea. Sunt unele fete care mimează orgasmul. Ce părere ai de chestia asta? Îs proaste. Dar ți s-a întâmplat vreodată chestia asta? Da. Păi de ce crezi că mima? Se plictisea sau ce? Că-s varză, îs o gaură de covrig. O gaură de covrig. Îs... Ce? Fuck. Îs varză. Ne-au invadat pământul în pula mea femeile astea. Ne mănâncă zilele, uite, de la ele. Acum 3000 de ani în pula mea erau numai baruri și cazinouri pe lumea asta și numai bărbați în pula mea. Până din cer o coborât o navă extraterestru cu ele femeile. Ăstea, care acum nu mai poți bea o bere cu un tovarăș din cauza lor. Crezi că înșeală mai mult bărbatul sau femeia? Noi! Noi. Ele doar după profit în pula mea. Femei. Crezi că sunt pe interes femeile? Toate. Cum? Și Monica Columbeanu nu cred. Bă, da. Cum pula mea se însoară cu tasul în pula mea, că e mai mare ca tasul ăla. Păi tu zici că Irinel Columbeanu a luat-o din, adică s-au căsătorit din interes, nu e din dragoste acolo? Nu. E din interes în pula mea. Că ăla e un poponar, nici nu se scoală pula, stă cloșcă pe ou în pula mea. Vai de pula lui, căcatul. Let's